Bună ziua, dragă audiență, și bine ați revenit! Suntem în Pitești, în zona pietonală a Piteștiului. Suntem cu Lavinia Năstase. Și bineînțeles, bună ziua, bineînțeles că v-am obișnuit să căutăm și să găsim oameni care ne aduc multe povești frumoase și interesante. Și bineînțeles, acești oameni ne arată și locuri. Și acum, hai să vedem, să ne prezinți cine ești. Bună. Mă bucur să te cunosc, Cristi. Am un CV atât de lung încât nu vreau să vă plictisesc. Am să spun simplu. Cred despre mine că sunt cel mai bun povestitor al Argeșului Frumos. De-abia așteptăm să-l auzim. Am început, cum se cuvine, în capitala de județ, dar sper să nu fie ultima oară când veniți aici, fiindcă Arșul are foarte multe lucruri de arătat lumii. Piteștiul, ne aflăm în centru, da? Avem câteva realizări comuniste, cum este Hotel Muntenia, care este făcut pe amplasamentul vechiului Hotel Victoria. Avem această clădire din anii 40, Cercul Militar, magazinul Tribale, acolo înspre prefectură deja era hala cu carne. Dar inima orașului aici bătea. Întotdeauna Piteștiul a fost aici. Era împărțit ca la Istanbul, că noi, na, cu turcii. Avea 4 cartiere și mai multe mahalale. Okay. Erau vasele cu vopsea galbenă, undeva în zona aia pe Sfânta Vineri. Dar de ce vopsea galbenă? Vopsea, așa, pentru că și erau pe culori, atât la Istanbul cât și la noi, să se identifice. Okay. Cum este acum la voi Berceni, în București, okay, sau așa, sau la noi Găvana și Prundul, vă rog, treceți. Ce arată vopseaua galbenă? Că ești în acea zonă, vopseaua neagră, acolo stătea, era chiar și casa familiei Bretianu. Sau două clădiri din ale familiei Purcăreanu, despre care vom vorbi. Cartierul și vopseaua. Okay. Ați văzut că trec oameni pe lângă noi. Piteștiu, să zicem că este mai sărăcut din punct de vedere cultural și personalități istorice. Câtorva nu le putem pronunța numele. De ce? Păi, să zicem că nu ne mândrim toți cu Ion Antonescu, okay, așa, dar putem spune că Argeșul a dat lumii, după Revoluția de la 1848, au existat două brezle care au plecat la București să facă România mai modernă. Brezla politicienilor, golești, brătienii și mulți, mulți alții de aici, și cea a lăutarilor. Pentru că lăutarii au avut și ei un rol important în istoria României, pentru că grație lor au pătruns valțurile și alte muzici nemțești și am renunțat la manelele obișnuite. De ce am adus vorbă de lăutari? Pentru că aici, înainte era McDonald's, acum este Starbucks, în fiecare zi de joi se strâng lăutarii din Pitești să fie arvuniți. Nu uitați că aici este loc din care marele Zavaidoc și pe aceste străzi se plimba el. Zavaidoc a fost probabil cel mai bogat lăutar al tuturor timpurilor, deși a murit foarte sărac când i s-a născut primul copil, fetița. Umbla aici prin Pitești, fiindcă aici nu era un pasaj pietonal, aici erau două străzi, Doamna Bălașa și se intersectau și Șerban Vodă, într-o căruță plină, într-o calașcă plină cu sticle de șampanie și le dădea de băut la toți străcătorii, fiindcă se născuse fetița lui. Și ușor, ușor nu începea să dea din bogăție, nu? El a devenit extraordinar de bogat, s-a mutat în București, știți, toată lumea arde în foc când aude Zavaidoc, erau stăzi de tramvai care se numeau după, a zis, mergem la Zavaidoc, da? Sălile erau pline. Și tradiția lăutarilor, aici erau foarte multe cârciumi și aici a fost un hotel de unde a făcut regele Carol, a salutat
armata noastră venită de la de pe câmpurile de luptă, după ce am câștigat independența la 1877-1878. Ce vreau să vă povestesc? Mai simt lăutari chiar și astăzi. În fiecare zi de joi. În fiecare zi de joi, și chiar dacă avem xeroxuri, asta trebuie să vă povestesc, ei fac foaie de mână. Da? Ce eventual tare. Cu indigo. Ce tare. Se știe. Așa. Mie îmi pare rău că noi am pierdut aceasta, adică ați văzut în timp ce tarafurile din Gorj au rămas în vatra satului, ai noștri fiind foarte buni, că pe lângă Zavaidoc a mai fost și Ionică Dinu de la Ștefănești, care s-a căsătorit cu fata lui Angheluș Dinicu, Golescu fiind cel care a făcut nu prima școală de limba română din țara românească, școală slobodă pentru toate categoriile de copii, ci și una de muzică. 12 robi de pe moșia lui au învățat să cânte și ei evident nu aveau numere de familie și li se spunea că sunt ai lui Dinicu. Da. Și cel mai minunat lăutar din ai lui Dinicu, robii așa, de la Golești, este celebrul Grigoraș Dinicu. Ne aflăm aici într-un loc, am putea spune, care ne poate face, cu care ne mândrim și cu care ne rușinăm deopotrivă. Aici, în ziua de Sfântul Gheorghe, în 1962, tancurile au trecut peste una dintre cele mai importante biserici cu care Piteștiul se... Vorba de Biserica Sfântul Nicolae. Biserica cu ceas. Biserica cu ceas. Ceasul l-a căpătat mai târziu. Vreau să știți că bisericile la acea vreme, mai ales până la secularizare, dar și după, nu trăiau din acatiste, cum se întâmplă acum cu preoții. Bisericile erau înzestrate cu foarte multe proprietăți. Aceasta era o biserică făcută de mahalagii din Pitești. Fiecare după putință a contribuit cu ce a putut. Așa arăta, era așezată aici, fusese una înainte, în 1802, mi se pare în octombrie, a avut loc un mare cutremur care a afectat foarte multe biserici, a afectat-o și pe Biserica Sfânta Treime din Golești, multe biserici, și a fost reclădită. Avem și un panou avea, aici. Da, avea în principiu mai toate bisericile și județul Argeș, să zicem că stă sub semnul Sfântului Nicolae. Vedeți? Tancurile armatei au venit. Uite că scrie și aici. Niciodată n-am fost curioasă, pentru că fiecare povestește o poveste a lui. Într-un fel anume. Da. Într-un fel anume. Această biserică, pe lângă faptul că clopotul a fost dus la Broșteni, îmi face mare plăcere și mă bucur că am ochelarii, că de fiecare dată când spun această poveste, îmi dau lacrimile. Icoanele extraordinar de mari și de frumoase, împreună cu un mobilier cum nu veți mai găsi, au fost transportate pe furiș în timpul nopții de niște argeșeni, piteșteni patrioți, cu căruțele, până la Ștefănești, într-un sat aproape de pădure, numit Tenculești, unde roțile au fost învelite cu lână, cu tot felul de materiale, ca să nu se audă nici zgomotul. Ele există încă, vă îndemn să vizitați și biserica de la Enculești cu hramul Sfântului Nicolae. Și acolo veți găsi pe fiecare icoană personalități celebre care au donat aceste icoane mari de argint cu o valoare inestimabilă și mobiliere de asemenea fantastice. Nu puteți să știți ce mobilier avea această biserică, dar această biserică era și o biserică extraordinar de bogată. Avea hale de bere. Okay. Avea cafe de France sau cafe de Paris, se numea această... aceste afaceri din care biserica trăia. Da. Și cel mai important lucru, avea un epitrop fantastic. Se numea Purcăreanu.
Acest purcăreanu, după aia i-a lăsat și averea și funcția de epitrop fiului său, cel care avea să fie primul avocat ajuns parlamentar și numit de Brătianu președintele Partidului Național Liberal în Argeș, pentru că brătienii locuiau în județul Mușcel. Vă dați seama cam ce încredere trebuie să fie avut Brătianu în această familie. Nu întâmplător, în fața acestei biserici de la Sfântul Nicolae, exista bustul lui Ion C. Brătianu. În memoriile sale, Sabina Cantacuzino povestește, își aduce aminte cu mare bucurie cum unchiul Ghiță, da, le aduceau lor la Florica de la cofetarul Purcăreanu prăjituri. Ei, familia Purcăreanu, au avut foarte multe proprietăți. Am găsit la Arhivele Naționale inclusiv un document când la un moment dat îi concesionează berea pe, sau monopolul pe bere pe care îl dețineau unui domn numit Fuchs. Clădirile, vă rog. Da. Că am vorbit numai eu. Păi, tocmai de-aia am venit la tine ca să vorbești din noi tu. Și am înțeles că ne-am plimbat puțin. Tot Piteștiul era al lor. Ne-a arătat, da, multe clădiri. Centrul Piteștiului era al lor. Da. Nu vreau să intru în polemici și nu vreau să spun cum s-au făcut retrocedările după 1990. Câți oameni și-au pierdut sănătatea. Pot să spun că această familie a fost una dintre cele mai vitregite. Matrapaslâcurile cu actele sunt greu de imaginat. La un moment dat, una dintre aceste rude, nepoata familiei Purcăreanu, m-a sunat și a venit din Tenerife să mă cunoască, pentru că am fost primul om care a scris despre ei. Normal că nimeni nu dorește să scrie despre o familie pe care, într-o manieră ciudată, ai deposedat-o de bunuri. Priviți această clădire, acum magazinul Zara, după aia restaurantul Argeșu. A fost al lor. A fost al lor. La 1898 chiar a luat și foc. Avem o fotografie foarte interesantă cum arătau pompierii, dar ia să vedeți ce au pus cei de la monumente istorice. Au spus Casa Purcăreanu, dar familia Purcăreanu nu o are în proprietate, da? Ulterior, Ateneul Popular Gheorghe Ionescu John, da? Vreau să vă spun că este, deci Ion T. Purcăreanu este tatăl, da? Este celebrul cofetar. A mai existat și un Todor Purcăreanu, celebrului devenit senator, așa. Aici au găzduit o vreme și Liga Culturală, pe doamna Bobâncu, care făcea foarte multe evenimente, dar aici s-au proiectat și primele filme. Această clădire, după ce a murit Ion T. Purcăreanu, se ocupa fiul, da? Pentru că fetele nu contau până târziu. Sunt momente când nu contează nici în ziua de astăzi, de-aia trebuie date legi, egalitatea de gen în politică, să mai conteze și femeile. Și această clădire a fost dată de zestre, de Ion I. Purcăreanu, da? Senatorul, da. Uneia dintre surori. Această clădire de lângă le aparținea tot lor, dar era clădirea servitor. Are un alt proprietar, ați înțeles, fiecare cu proprietarii lui. Aceste blocuri sunt făcute pe niște proprietăți tot ale familiei Purcăreanu. Eu pot să vă mai arăt niște clădiri istorice. Biblioteca Județeană, eu vă arăt, dar este cea nouă, pentru că și de aici s-a demolat ca să se construiască Biblioteca Județeană. Să-mi spuneți cum procedăm, fiindcă la noi e totul neregizat. Ne mutăm pe strada cealaltă, da. Vorbind, să vă arăt celelalte case și să vă spun încă niște povești. Sau punem sau stop oprim. Și începem de acolo. Da. Da. Deci mie îmi place foarte mult că ne-am abătut de la zona pietonală, unde aveam clădiri foarte frumoase, ca să ajungem în spatele zonei pietonale. E mult mai interesant. Și spune-ne de ce am ajuns aici.
fiindcă vreau să facem un exercițiu de imaginație, unde sunt blocurile astea și aceste clădiri. Imaginează-ți că sunt tot clădirile lui Purcăreanu, uh-huh, și suntem înainte să le demoleze comuniștii, da? Ok. Dar dăm voie să-ți fac o surpriză, Cristi. Hai, hai, că sigur de-aia ne-ai adus aici. Așa. Tot clădirile care au aparținut familiei Purcăreanu sunt și acestea în litigiu, care închiriate, care nu. Aici era și o terasă foarte frumoasă. La un moment dat a servit drept restaurant. După Revoluție a avut această clădire și un politician și un sicilian. Aici se mâncau niște prăjituri foarte bune. Vedeți această specifică sfârșitului de 19, intrare. Da. Deci noi acum suntem practic pe strada care e paralelă, da, cu zona pietonală. Da, știți că înainte se numea Bulevardul Elisabeta, acum se numește una Egalității, una Republicii. Ok. Asta e viața. Clădirea următoare, chiar dacă scrie Sexy Club sau ceva de genul, așa, vreau să faceți abstracție de banner și să luați totuși câteva detalii, fiindcă este tot o clădire care aparținea familiei Purcăreanu. Da. Erau foarte bogați și foarte numeroși. Aici stătea de altfel, da? Da. Și ce e mai frumos, urmează, avem Școala Populară de Arte Pitești. Și în stânga și ei... sediu PSD. Culmea istoriei, istoria care câteodată râde de noi. Care aceste clădirea, două clădiri, da. O să zic imediat ce e cu ele. Dar cât de tare poate să fie sediu PSD să funcționeze într-una din proprietățile președintelui Partidului Național Liberal, care a fost și vicepreședintele Senatului, da? Ioni Purcăreanu 1901-1945, da, a fost președinte. Okay. Veniți să trecem strada. Acum este o glumă la noi în Pitești. Știu că voi faceți doar turism. Uite, oamenii ăștia au avut noroc. Se numește semaforiada. De când s-au pus aceste semafoare, echipurile inteligente, toată lumea înjură. Hai să trecem, aha, repede, Cristi. Dar de ce? Cu ce deranjează? Pentru că se stă și câte 15 minute, 20. Repet, noi am fost niște norocoși. Acesta este sediul... Adică stai la până vine verde, stai foarte mult. Da, asta da, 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 okay, da. Bun. Haos, mă rog. O așa clădire scrie aici. Deci da. Nu noi. Nu noi. N-am regizat nimic înainte. Deci pe lângă celebrul avocat devenit deputat și senator și la un moment dat vicepreședintele Senatului Ioni Purcăreanu, au existat două surori. Una dintre ele l-a luat de bărbat pe Zan Firescu și a primit ca zestre această casă, da, sediul PSD. Fac o precizare și acum se află în litigiu pământul, fiindcă există niște neclarități cum s-a putut ajunge la o astfel de chestiune. Iar cealaltă fată s-a măritat cu avocatul Fostiropul și a primit ca zestre Școala de Arte Pitești. Primarul Fostiropol, scuză-mă, pardon, eu sunt mereu cu ochii după clădiri. Primarul Fostiropol a întâmpinat niște momente foarte dificile în perioada în care a fost primarul Piteștiului, avocatul, da? În primul război mondial. Nu în ultimul rând vreau să vă spun așa ceva anecdotic sau ceva frumos și monden. El era unul dintre cei 10-14 călători care pleca în fiecare zi la București cu trenul. Se știe. Iar această stradă pe care comuniștii au denumit-o Panseluțe, panseluțelor, panselelor, așa, evident, se numea tot... Avea, cu P. Purcăreanu. Așa. Așa. Eu am problemă cu numele, să știi. Da. Dar da. Uitați-vă, uitați-vă la intrare, uitați-vă la porți, uitați-vă la frumusețile acestor clădiri.
Oare o să se mai numească vreodată strada aceasta Purcăranu? Da, noi personal, eu am vorbit cu mai mulți consilieri din Pitești. Așa e în politică, toți îți promit puțin să țin de cuvânt. Și o să încercăm să ajungă, da, uite, la această denumire. Da. Ei, câte o porcărie se mai întâmplă și la clădirile istorice. Aici a fost înnădit cu ceva modern, da? În mod normal, într-o societate care funcționează, Direcția de Cultură, Culte și Patrimoniu trebuia să dea de urgență amendă. Cum este inacceptabil pe o astfel de stradă să ai un astfel de hotel. Aici a fost... Aici, în da, noastră? În anii 90 și acum se poate numi că este școala de este Casa Studentului și este un restaurant unde, după ce terminăm, chiar vă invit să, să mâncăm ceva. Dar... a fost tot al lui Purcăreanu și cea mai bună dovadă este subsolul. A făcut adăpost. Bunker. Da, cum se numește, da? Îl veți regăsi și pe hartă. Okay. Să se adăpostească oameni în caz de război. Se vede, putem să vedem intrarea? Adică se vede nu, pe nici undeva? Măcar ei nu știu. Când i-am spus proprietarului, a rămas mut și luna următoare s-a dus să verifice informația. Okay. De multe foarte ori interesant. Se întâmplă să știu eu mai multe din cărțile de istorie decât cei care au achiziționat aceste clădiri. Vom părăsi strada Purcăreanu, pardon. Și dacă vrei să mă mai întreb ceva despre această familie sau despre liberalii noștri, vreau să spun că noi și noi în Argeș am avut foarte mulți Agamiță Dandanache. Deci Purcăreanu e un caz fericit că era un argeșan sau bretianu. Noi l-am primit pe Ion Heliade Răzdulescu, candidat. Spiru Haret, mă scuzați, mă gândeam, mă gândeam deja la familia Golescu. Așa, noi l-am primit, adică noi nu l-am primit pe Caragiale. A venit, a ținut niște comiții, comitete și când a văzut că Piteștiu cu Piteștiu e greu, a zis, ia că mă retrag și nu am mai candidat. De-a lungul timpului, Argeșul a avut tot felul de deputați, pentru că e, cum să zicem, erau colegii sigure. Da? Erau colegii sigure. Această stradă este de asemenea una foarte, foarte frumoasă, cu multe case vechi. Pe această stradă sunt cele două licee care formează elitele noastre. Da? Liceul Bretianu și liceul Zinca Golescu, adică liceul Bretianu de băieți și liceul Zinca Golescu de fete, dar este mult mai încolo. Avem în spate pe Mircea cel Bătrân. Ne apără, ne veghează sau ce-i cu el aici? Vrei să zic wow? Da. Ce păi, face? Ce face el? Într-o zi de 20 mai întărește mănăstirea Cozia cu niște proprietăți. Aha. Călinești, Cotmeana și Pitești. Omoară în hotarul Piteștilor. Și atunci este pomenit localitatea noastră, acest târg de vite, fiindcă asta a fost Piteștiul cu toată dragostea, așa. Și de aceea Mircea cel Bătrân se află la loc de cinste cu această statuie de lângă Teatrul Alexandru Davila. Dar am voievozi și domnitor, și dacă îți plac coroanele și poveștile cu prinț și prințese, hai după mine. Gata, hai.
Deci am lăsat fântânele alea scumpe, am mers așa ușor, iarăși pe pietonală. Dar spune-mi ce-i cu clădirea aceasta, care arată foarte bine. Domne, era trebonalul. Așa. Ai auzit cum zicea poporul român, la trebonal. Aha. Aici era plin de băbuțe și de moși care veneau și am o poză istorică, dacă vrei ți-o trimit să o inserezi, da, cu broboade, cu așa. Se sculau ei de dimineață să meargă la trebonal ca să, pentru diverse pricini. Da. Aici au existat și marii noștri avocați, deveniți ulterior politicieni la acest trebonal. Cel mai interesant lucru este că aici, la trebonal, exista această, acum este Curtea de Apel Pitești, exista o icoană imensă pe care o veți găsi tot la noi, la Ștefănești, la Valea Mare, cu chipul Domnului nostru Iisus Hristos, răstignit, și se spune că mulți dintre cei care se certau între ei, că erau rude, că aveau diverse pricini, văzând acea icoană imensă în fața Mântuitorului, se împăcau și se încheiau procesele. Această clădire a fost timp de 10 de ani Palatul Culturii din Pitești, în vremea comunistă. Aici au avut loc, okay, numeroase evenimente. Mie îmi place când intrăm aici, doar că nu putem intra, că fiind Curtea de Apel nu are acces oricine, numai dacă, da, am avea vreo, numai dacă am fi din Vâlcea sau Argeș și am avea vreun proces. Okay. Îmi plac foarte mult scările monumentale și cât de frumos scrie Fiat Justitia Pereat Mundi, să se facă justiție și de-ar pieri lumea. Dar să știți că pe aceste pământuri, da, și după aceea a fost Biblioteca Județeană după Revoluție și s-a revenit la un loc al justiției. Dar pe aceste locuri să știți că justiție nu s-a făcut niciodată, fiindcă aceste pământuri, ca și primăria, ca și teatru, aparținau unei persoane foarte, foarte importante. Strada însăși se numește Strada Justiției, așa. Și mergem acum să vă arăt lucrul cel mai important din Argeș, despre care nu știe mai nimeni. Persoană foarte, foarte importantă. Cine e? Nu pot să zic până ne ajungem. Îmi vine, okay, să te leg la ochi. Bine, hai să vedem cum să o fie, fie acolo. O surpriză. Ok. Îți plac filmele? Fetele, florile, băieții, războiul sau pacea? Fetele, filmele. Prințesele, reginele, da, da, regii? Da. Am ceva cu de toate. Hai. Vino să-ți arăt. Deci o luăm pe aici. Pe aici. Poftim, Nina, te rog. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, dați-mi voie să vă prezint cea mai veche biserică din Pitești, ctitorie a logofătului Ivan Norocea, stră moșul regelui Charles. Ah, ok. Ah. Da? Ok. Și asta e legătura cu secretul de pe strada... Da. Aha. Și acum povestea. Bun. A fost odată ca niciodată un om care a avut un plan de țară. Se numea Ivan Norocea. Mm-hmm. Dumneavoastră, ne vom uita la clădire, vom merge cadru, și înăuntru. Da? Și aici au fost și chilii. Acest Ivan Norocea, nici nu știu unde să stăm, păi, cred că... aici scrie puțin. Acest Ivan Norocea s-a căsătorit. Și te duci să vede bine acolo? Gata, stai acolo, gata. Acest Ivan Norocea s-a căsătorit cu... din Răzvad, da? Undeva în Dâmpovița era acest Răzvad și a devenit logofăt de Pitești. S-a căsătorit cu fica lui Mircea Cioban, domnitorul țării românești, acela sângeros, cu trei domnii, care dacă era ceva, știți că el mai are ctitorită o biserică tot cu Hramul Bunei Vestiri în centrul Bucureștiului, stăia capul imediat la o petrecere, zicea, veniți mă să ne împăcăm, și 300 de boieri răbunea imediat așa. Era maniera de lucru, știi cum fac acum concedierile, mm-hmm, nu exista era demisie, definitivie. Da, da.
decât prin decapitare. Astea erau remanierile, așa, în guvern. Și acest logofăt, Ivan Norocea, a avut un plan de țară, cum vă spuneam, numit Unirea. Așa, ce voia să fac? Unirea principatelor. Aha, ok. Unirea acestor țări românești. Și a avut 4 copii, dar 2 fete extraordinare. Una dintre ele, foarte frumoasă, numită Velica, se născuse cu gura strâmbă și după multe rugăciuni la biserică a ajuns să fie cea mai frumoasă femeie cu putință într-o lume în care femeile nu erau folosite decât ca monedă de schimb să fie măritate cu cineva. Velica Norocea vorbea foarte multe limbi străine, era o persoană extraordinar de cultă și, cum vom vedea mai târziu, influentă. Tatăl ei a hotărât să o mărite cu nepotul lui Petru Șchiop. Nunta s-a făcut la Tecuci, astfel s-au unit pentru o lună jumătate. Hai că te-am nebunit cu foarte multe detalii și pe telespectatori sau spectatori la fel, deci ca să ne înțelegem. O facem scurt acum. Cea mai scurtă, așa. Da? Așa. Deci ca să înțelegeți. Trebuie să vizitați Biserica Buna Vestire Greci Sfântul Mina din Pitești, fiindcă este o ctitorie a lui Ivan Norocea, care este strămoșul regelui Charles. De ce este strămoșul? Pentru că a avut 2 fete, una s-a numit Zamfira, care s-a căsătorit cu Petru Raț, un nobil și el muntan, dar care și-a schimbat numele. 7 generații mai târziu s-a născut Claudine Randy, cea pe care a cărui mormânt îl vizitează frecvent regele Charles. Ok, și-a așa. Iar încă 7 generații, regele Charles. Ok. Da? Așa. Acest Ivan Norocea, spectaculosul care ne-a băgat, da, prin fetele lui în spectaculoasa îngrângătură a familiei regale britanice. Iar a doua fată, Velica Norocea, cum ți-am împuiat capul puțin mai la vale, s-a căsătorit odată că avea taicăsul un plan de țară cu nepotul lui Petru Șchiopu, l-au mazilit la Istanbul, a fost doamnă decât 2 luni, după aia taicăsul pe modelul n-am semnal la telefon, n-am WhatsApp, n-am mail, n-am așa cum să am acces la toate informațiile, da. Că sunt de-abia la 1580 și ceva, 1590, omărit cu Fabio Cenga, un italian mai în vârstă, care astfel au avut acces la Papa de la Roma. Velica Norocea era și o femeie, ca și sora ei, extraordinar de instruită și a devenit iubita lui Mihai Viteazul. Nu o spun eu, o spun toți cronicarii, chiar și Nicolae Iorga spune treaba asta. Și toți ambasadorii care scriau și picanterii de pe ce se mai face Mihai Viteazul în Țara Românească. Uh-huh. Ivan Norocea a fost un geniu al politicii acelor vremuri. Și l-a consiliat cum nu s-a putut mai bine pe Mihai Viteazul ca să facă această unire. Despre biserică vreau să vă spun că toate, să veniți să o vedeți și o să o vedem și pe dinăuntru. A fost înzestrată, vino să-ți arăt și să vezi un pic și zidurile. Și tu fiind băiat ai voie să intri și în altar, să vezi o pictură chiar din acele vremuri. Grecii, după căderea Constantinopolului, fiind foarte unii bogați, alții săraci, au venit, s-au stabilit aici, era un cartier foarte bogat, iar Ivan Norocea, fiind de asemenea logofă de Pitești și ulterior de Sebeș, a înzestrat această biserică cu foarte multe moșii. Deci, ai văzut, Curtea de Apel, da. Teatrul Davila, unde este primăria, cam tot centrul Strada Piteștiului. Justiției. Erau pământurile bisericii. Moșie la Băiculești, moșie la Izvorani, că acolo la Izvorani e, cum să spun eu, pe dealurile Piteștilor, care de fapt erau viile de la Ștefănești, acolo era cu sinecură. Acolo numai dacă erai un băier super cu minte, primei un pic de viță de vie, pentru că acolo era cel mai bun vin din Țara Românească.
priviți cărămida, ea a fost ulterior refăcută de alți ctitori, dar logofotul Norocea rămâne acest punct de referință și cel mai influent dintre piteșteni și argeșeni. Și logofotul Norocea, putem spune, dacă vrei două picanterii, când vă duceți voi la Prislop, știți? Așa. Aia, trebuie să știți că acea biserică a fost ctitorită de o domniță numită tot Zamfira. Și Zamfira asta atât de mult, da? Deci ctitora acestei, acestui locaj de cult a încercat să-l ia de soț și îl iubea extraordinar de tare pe Ivan Noroce. I-a făcut farmece, i-a adus cadouri. La un moment dat există niște procese pe rol, fără să râdem, în care spune că i-a dat și Zamfirei celeilalte și velicăi niște rochii prețioase. Știți care e chestia? Pe vremea aia, o roche costa cât o garsonieră, fiindcă nu erau atât la îndemâna oricui și veneau ori din Bizanț, ceea ce nu mai era cazul că deci căzuse Constantinopolului de la Veneția. Era greu cu rochiile prețioase. De asemenea, i-a făcut cadou niște moaște. Păi, a dus degetul, zici, ce să-ți dau să-ți arăt că te iubesc? Niște moaște. După aceea, când s-au certat și s-au dus la judecătorul acelor vremuri, a trebuit să-i înapoieze degetul lui Ioan Gură de Aur. Adică, vă dați seama, și i-a înapoiat. Deci ea n-a reușit până la urmă. Două rochii, trei inele, ceva de genul ăsta. Nu a reușit pentru că el era foarte căsătorit cu fata domnitorului, Mircea Ciobanu. Da. Că o fi fost frumoasă, că o fi fost urâtă, nici nu mai contează. Că nici nevasta lui Mihai Viteazul n-a fost de vreo frumusețe rară, doar că era extraordinar de bogată și după căsătoria cu ea a existat această ascensiune fantastică. Aici a fost lăsat special ca să vedeți cum se construia. Haideți să mergem înăuntru ca să vedeți cât de frumoasă este micuța pictură. Hai! Asta de promenadă pe care o aveți. Îmi place foarte mult că aveți o margine plină de băncuțe în care poți să stai la umbră, să te odihnești, să te răcorești. Aveți fântâna în spate. Îmi place. Turiștii. Zici că sunt la Roma și m-am întâlnit cu un american care mănâncă niște paste de două zile și zice că sunt bune, dar pentru că el e american. Exact. Nu? N-am vrut să te supăr, Cristi. Nu mai supăra. Dar știu că mai departe mai avem ceva. Da, să mergem cu turistul nostru, Cristi. La vremea când s-au pus aceste pavele, a fost un mare scandal. Sunt puse pe vremea primarului Pendiuc, dar spun și ele, spun o poveste lumii și, într-adevăr, acolo era, o să trecem în piața Vasile Milea, era o altă fântână, nu atât de scumpă cât cea din episodul trecut, de lângă primărie. Și este o zonă frecventată de toată lumea, unde există magazine nu foarte cunoscute și mai ales multe cafenele, că românul s-a născut. Dacă nu-ți răspunde cineva la telefon, uite, te întâlnești pe stradă, mai vorbești. Piteștiul, din punct de vedere cultural, nu se compară, repet, cu capitalele țării românești, Curtea de Argeș și Câmpul Lung, nici cu Ștefăneștiu. Dar se compară cu altele, dar e foarte important că fiecare uite, oraș avem ceva. Un tipar. Așa. Avem ceva. Uite, avem această biserică a lui Constantin Șerban, biserică domnească la vremea aceea, catedrală îi spunem noi, și a domniței Bălașa. Și mai avem un document în care spune că la un moment dat erau
Avea Nagoe Basarab niște hrisoave de la curtea lui domnească. Se pare că o vreme ar fi fost aici un fel de curte domnească. Repet, Piteștiului s-a făcut o publicitate uneori nemeritată, așa, spunându-se adesea despre dealurile Piteștiilor, care erau așa, cele de la Ștefănești cu acea viță de vie extraordinară, care țineau de unde o să trecem noi cele două poduri, mă scuzați, nu mi-am dat telefonul nici pe încet, nici pe tare, așa, până la Leordeni. Deci, o să mergem, uite-te la biserică, până eu răspund la telefon. Pe curând! După ce am rezolvat și cu sunetul de la telefon, am mers doi pași maxim și am ajuns aici, în zona asta. Piața Mila. Când eram eu elevă, știi, acum vorbim ca babele, aici se spunea că e locul la pietre, da? Aici sunt niște coloane. Mobilux, aici își făceau oamenii haine pe comandă, aici este galeria de artă Metopa, unde expuneau artiștii noștri. Aceasta este piața Vasile Mila, cum vă spuneam. Și în față avem Palatul Administrativ, unde se află sediul Consiliului Județean și al Prefecturii, doar că acum este în... era să zic restaurare, doar că este un palat modern. În această zonă de blocuri era pe vremuri hala de carne. Și aici unde este Casa Sindicatelor, și avea o proprietate unul dintre stăpânii Piteștiului, să zic așa, care avea o stradă de case. Mergem acum să o vedem, strada Sfânta Vineri. Și când mergem pe strada Las Vegas? Înainte sau după? Bine, hai să te duc mai întâi pe strada Las Vegas de Pitești și vedem. După aia să ne purificăm la Biserica Sfânta Vineri. Haide! Târgu din Vale. Aici erau foarte multe case, foarte, foarte frumoase. O parte au fost demolate. Și chiar e Vale. Și e Vale, da, pentru că atunci când nu existau poduri adevărate, ci erau punți pe care veneau oamenii de la Ștefănești să-și comercializeze produsele. Vin și alte legume aici în Pitești. Era cel mai ușor. După aia s-a construit drumul de fer. Iar eu acum vreau de beton. Da. De asfalt. Până la drumul de fer. O să mai găsești sintagma asta pe strada următoare, dar acum sunt ai grijă ce -ți dorești, pe modelul ai grijă ce -ți dorești că ți se va îndeplini. Ok. Peste drum de altă biserică istorică, acolo undeva este biserica Mavrodolu, centrul Piteștiului. Avem parte de o stradă americană. Așa. Se știe că tocmai se știe. Și da, nu. Episodului trecut. Da, nu mai știu cum e cântecelul ăla. Păcănele, păcănele, voi sunteți visele mele. Dar pe alese unde doriți, s-a dat o lege prin care sălile de jocuri de noroc să fie interzise la o anumită distanță de școli. Da. În spatele acestei străzi este chiar rectoratul, sediul Universității Pitești. În schimb, noi avem o multitudine, o stradă, practic, dacă vreți să filmați, această stradă este plină de păcănele. Și pe partea cealaltă, ca să nu se supere nimeni, avem și acolo păcănele, dar aici au întrecut tot orice măsură. Și dacă permiteți o glumă, puțin mai încolo, cum treci strada și de farmacie, avem două, trei laboratoare de psihiatrie și psihologie, de că așa, Amanet, Las Vegas, Quickie, Cashpot, cum vreți să se numească, așa se numesc. Cred că toți piteștenii și argeșenii care se vor uita la acest film mă vor înjura, fiindcă eu în loc să te duc în Trivalea noastră, în pădurea Trivale și la mănăstirea Trivale,
Așa, te-am dus pe strada cu păcănele. Dar câteodată, cum spunea și Aristofan și alții mai înțelepți decât noi, trebuie să și râdem de niște moravuri, sale de jocuri, se știe, și urmează o stradă veche de care ne-am bătut joc, fiindcă puteam să o facem să vibreze și să fie un loc de referință pentru turiști. Și acum, după Las Vegas, ce vrei să ne arăți? O să vă arăt o stradă foarte frumoasă, istorică. Îmi cer eu scuze pentru acest... Cum era aia? Orașul ar fi frumos, păcat că este locuit și are multe mașini. Primul mașinilor, oricum. Trecând pasajul și trecând de fosta istorică a cofetăria Magnolia, telespectatorii știu ce zic, ajungem pe celebra cândva stradă unde locuiau oamenii care produceau bani și aveau diferite, erau și, dacă vreți, organizați pe brezle în Pitești. Care blenari, care dogari, dar un nume iese în evidență. A unui bulgar venit de la Gabrov, care avea Hanul Gabroveni, acum o ruină, dacă vreți putem să mergem și înăuntru să-l vedem. Această casă superbă și multe altele, pentru că în testamentul lui de la începutul secolului 20, averea lui era atât de mare, încât deci, aici, pe strada Sfânta Vineri, se termina la drumul de fer. Aha. Da? Că venise autostrada. Drumul de fer era autostrada. Aici erau găzduiți oamenii care veneau de colo-colo, îi se spunea Hanu Gabroven sau Cuțitaru. El, vorbim despre un negustor din Bulgaria, Hagi Hristea Vasiliu. Da? Bineînțeles că oamenii nu aveau mașini. Acum și le parchează aici. Aveau cai și le parcau în grajd. După cum observați, această clădire este degradată. În mod normal, proprietarii și cei care... Mă abțin să spun eu prin ce mijloace au obținut-o sau ce s-a întâmplat. Așa, o să vedeți că o să mai mergem la niște case unde, dacă ne vom întâlni cu persoane, case istorice, cei care viețuiesc pe lângă devin agresivi, nu întâmplător. Prima casă, aparținând tot acestui mare proprietar, care avea acea casă a sindicatelor, care avea încă un hotel în afară de acesta, de unde din balcon a salutat armata română întoarsă de la Plevna, regele nostru Carol. Așa, o casă foarte, foarte frumoasă, uitați-vă la detalii, construită în 1882. Proprietarul avea și avea foarte multe cârciumi, avea foarte multe proprietăți și la Ștefănești, că normal acolo era vinul, producea frânghii. Aici un alt han, o altă clădire ușor modernizată. Vreți să mergem să o vedem? Dacă nu strigă după noi. Dacă nu strigă după noi, nici nu știi după așa unde să te uiți. Lângă este o ceainărie unde la un moment dat se organizau niște evenimente foarte frumoase în anii trecuți. Tot așa este o clădire de sfârșit de secol XIX. În mod normal, într-o țară civilizată, nu putea să aibă termopane această clădire, dar de să fie frumos. Zice că e o casă cu spații comerciale. Din păcate, multe dintre aceste tăblițe nu explică concret ce se întâmplă. O casă care mie îmi place foarte mult. Arată bine, într-adevăr. Nu mai arată bine. Mă rog, arată bine. Dar este o casă foarte, foarte frumoasă. Aici oamenii erau foarte bine, erau
înstăriți. Uitați și ceainăria, vă rog să fotografiați, să filmați. Deci, ca să vedeți seama cât vin și țuică se puteau produce la Pitești, cât de bogat era un om care se ocupa de dogărit, da? Făcea doage, știi, nu ați lipsi o doagă, a pune doage la butoaie, ca să ne înțelegem, da? Cam atât era de bogat. Să continuăm cu altă casă care ea ar fi frumoasă, dar are prea multe pancarde și chestiuni moderne. Măcar a fost puțin refăcută ca fațadă. Și ne apropiem de o biserică pe care piteștenii o iubesc foarte mult, se roagă. Se numește Biserica Sfânta Vineri. O să vedeți, are un parc extraordinar, niște icoane unde există numele. Cu ocazia asta ne dăm seama și cine erau cei mai înstăriți oameni ai vremii aceleia. Și aici văd că aceste clădiri au fost transformate așa, mai... Da, ilegal, după cum observați. Unele dintre ele, dar cine suntem noi să judecăm? Da, le observăm doar. Da, este o altă instituție cea care trebuia să aplice amenziile. Noi suntem pur și simplu... Dar amenziile se pot și plăti. Nu, aș vrea să intrăm, înainte să intrăm, putem să intrăm la biserică mai întâi și după aceea o să ne întoarcem pe strada aceasta adiacentă, strada Mihail Cogălnicianu, să vă mai arăt niște clădiri foarte frumoase. Și iată că am văzut cum arată și la interior, ceea ce nu e rău deloc. Știi că trebuie să mergem cu batic? Da. Deasupra capului nostru există întotdeauna Dumnezeu. Da. Aceasta este o biserică frecventată de foarte mulți oameni. Foarte mulți tineri aleg să cunune aici, să boteze, să-și boteze copiii. Biserica Sfânta Vineri este un loc foarte frecventat, după cum ați observat, atât pentru parc, unde îți găsești un pic de liniște, cât și pentru biserică. Biserica este foarte mare, în ultimul rând, în fiecare zi de vineri se săvârșește o slujbă de la ora 17, unde participă foarte mulți oameni. Aici inclusiv gardul este monument istoric, după cum ați observat. Ați văzut cum ați apreciat, cred, bogăția icoanelor. Și nu în ultimul rând, să știți că este o micuță replică a mănăstirii de la Curtea de Argeș. Ok. Trecem peste drum să mergem la casa celebrului inginer Dimitrie Dima, restaurată într-un mod hidos. Da, mergem. Hai să vedem. Da. Înainte și după. O știi pe asta? O știu că mi-a arătat-o și am văzut-o. Dar ia zi-ne, despre ce e vorba? Pe vremuri, odată de mult de mult, inginerii erau rari și foarte, foarte bine plătiți. Unul dintre aceștia cu care Argeșul se mândrește este marele inginer de căi ferea, care a făcut și o bancă în Pitești, Dimitrie Dima. Aceasta este casa lui, o casă imensă. Înainte. Și după. Aceasta deci ce avem cu calbin, avem înainte, ce avem... restaurată. Da. Evident că
au dispărut acele uși fantastice din lemn pe care le-am văzut mai devreme, da, la sediu PSD, la Școala de Arte. Da. Așa, cu acele mânere fantastice și au apărut aceste chiciuri. Ceea ce mi se pare foarte amuzant este că în acest bloc foarte modern construit pe această stradă foarte veche este chiar direcția pentru cultură Argeș, da? Care ar fi trebuit să amendeze prima aceste derapaje. Nu i-a amendat niciodată, că m-am interesat. Eu sunt această poliție a clădirilor. Oh, ok, dar amenda nu ajută. Termopane. Termopane, mânere de fier și... Deci așa trebuia să arate? Cât de cât așa trebuia să arate această clădire. Da? Să arătăm lângă vechea clădire superbul bloc. Adică, cum vine vorba, strada Sfânta Vinerii, o șaorma cu de toate. Nu vreau să mă dau bătută, vreau să îți mai arăt câteva case frumoase, dar și ceva foarte urât. Arată-ne. Să mergem. Ha. Hai să-ți arăt ceva care pe mine mă nemulțumește pe strada Sfânta Vineri, dar sunt bucuroasă că nu mai există la Ștefănești. Vezi statuia asta? Care slavă, e ascunsă bine, e băgată, slavă e Domnului bine. Că... Harnicul, între ghilimele, primarul drujba al Piteștiului nu a tăiat copacii și nu se mai vede. Așa. A făcut-o special în urma unui scandal făcut de noi mai mulți argeșeni și cititori de cărți de istorie. În fața comunității elene există această statuie a lui Nikos Beloianis. Nikos Beloianis este acel partizan, acel erou al partizanilor greci comuniști care... a venit în România după al doilea război mondial și s-au stabilit ei la Ștefănești. Mai precis, grecii trăiau în celebra Villa Florica, templul meca liberalismului românesc, în casa familiei Brătianu, cea care a adus României regele, independența, unirea și progresul. Și chiar în biroul lui Ionel Brătianu creșteau porci, capre, după caz. Satul Florica la acea vreme, celebrul sat Florica unde s-au născut acești mari oameni politici, a devenit satul Partizani. Iar domnul Nikos Beloianis a început să aibă statui și să fie omagiat în toată România și la Timișoara, nu doar. Această statuie exista la blocuri, la Ștefănești, în satul Florica, care a devenit Partizani, unde acești greci au construit blocurile și abia după anii 90 ștefăneștenii n-au mai suportat statuia, pentru că noi suntem urmașii goleștilor și brătinilor, nu suntem orice. Și primăria Pitești a decis să le aducă aici. El a fost condamnat la moarte. El a fost socotit un criminal de război. Este discutabil dacă această statuie ar trebui să existe sau nu în inima Piteștiului. Nu în ultimul rând, Nikos Beloianis a fost făcut celebru de Picasso, dacă știi acea lucrare în creion, omul cu garoafa. Okay. Acesta este Piteștiul. După acest moment urât, haideți să vă mai arăt niște clădiri frumoase. Hai. Te-am adus aici, fiindcă mai sunt multe, multe case pe această stradă Mihail Cogălnicianu frumoase. Okay. Da. Dar fiindcă bunicii mei sunt de fel de la Cepari, așa, și acolo exista o foarte importantă și bogată familie numită Balotă, care au ctitorit și biserici, care s-au murudit cu Nicolae Simonide venit de peste munți și care a făcut prima lui școală aici, le preda copiilor, școala Nicolae Simonide, puțin mai încolo, școala numărul 1, să zicem așa. Vreau să-ți prezint, ei au avut foarte multe case, ulterior Safta Balotă s-a căsătorit cu Iane Brătianu și așa s-a fondat, așa au devenit brătienii de la Brăduleț, din satul Brăteni și bogați prin căsătoria cu această Safta Balotă. Și aici avem o casă
a familiei Balotă, foarte, foarte frumoasă. Vino să ți-o arăt. Din păcate lăsată în paragină. Așa. La un moment dat a fost făcută și oamenii o cunosc și drept Hanul Babic. Nu știu cine poate să stea aici. În spate nu vă duc. În spate nu vă duc. Uitați-vă, au început să pună termopane. Bănuiesc că dacă au pus termopane, trebuie să existe un tâlc într-o casă atât de frumoasă și veche. Monument istoric. Monument istoric din secolul XIX. Aici casele vechi alternează cu cele noi. Și vechiul cu noul. Ne apropiem ușor, după ce se termină strada asta, din nou de celebrul cartier, unde am vorbit într-un episod trecut, de greci. Aha, ok. Populat de greci. Nu toată lumea era bogată. Multe case erau făcute în stil neoromânesc. Mai uitați aici o casă foarte bine păstrată. O zonă liniștită a Piteștiului, o zonă privilegiată. Mai există câteva străduțe laterale cu niște case foarte frumoase și pe lângă... Mă încălce, să mai filmez casele. Da. Pe lângă oamenii îmbogățiți de curând, lipsiți de gust, mai există și oameni care, uitați acolo, în depărtare... În dreapta, în depărtare. Au încercat să păstreze ce s-a mai putut. Uite din vechile acolo. Case. Așa, bravo. Vezi și acolo? Hai, pardon, scuză-mă. Pardon. Hai că mergem, te duc și pe crinului să mai vezi niște case, să paralizezi. Uite, uite ce frumoase ești. Astea sunt frumoase. Da? Uite, cea de acolo, de pe stânga. Da, aceasta cu mușcate. A, da. Unde mă duc eu și iau un călușar acum? Și cea de pe stânga. Și hai să traversez, că mai e una pe partea dreaptă și se vede mai bine de la îndepărtare. Hai să-ți arăt ceva. Strada Crinului. Este tot așa până la drumul de fer, dar eu am obosit. Vreau să scap de voi turiștii. Sunt foarte multe case istorice și aici. Este o stradă care cât de cât a scăpat de buldozere. Case, cum s-a nimerit. Pentru unii ne le-a existat posibilitatea renovării. Ia, filmează casele. Pentru altele nu. Uite acolo una abandonată, foarte frumoasă. Strada Crinului este cunoscută și pentru izvorul de apă. Acum toată lumea bea apă plată, dar înainte toată lumea își lua apă de la acest izvor. Și aici se face intrarea spre celebra piață Ceir, unde toată lumea vine să cumpere fructe, legume, toată lumea din Pitești centru, Popa Șapcă. Mai filmează împrejurimile. Vine să-și cumpere... De aici. Mie îmi pare rău că sunt aceste farmacii cu, vezi, Cristi, puse aceste... Aceste reclame care acoperă ceva. Aceste reclame, da, pentru că... Uite aici, deci, în dreapta, clădirile farmacia. Sunt superbe, sunt fantastice. Uh-huh. Și dacă nu o calcă mașina pe trecerea de pietoni, o să vă promit că trecem pe partea cealaltă să vă arăt niște case în stil neoromânesc. Puteți observa detaliile. Fiecare casă spune o poveste. Aceasta este de la 1900, al lui Teodor Braniște. Sunt multe.
Asta a fost a criticului literal Ion Trivale, doar că nu prea se mai vede așa. Acesta este monumentul nostru, unul dintre monumentele eroilor noștri. Și mai sus este izvorul cu apă. Și avem și o casă interesantă în spate. Cum? Casa de acolo. Da, da, păi de-aia vreau să vii pe partea asta să o filmezi. Sau cum vrei. Gata? Nu? Mai avem? Da. Ia uite-te. Ce? Puțin mai în față. Vezi cât de frumoase sunt? Zici că suntem la Istanbul deja. Aia mai în față. Ai văzut-o? Asta pe dreapta? Roz. Da. Și mai în față, următoare.